Toată lumea, ca să nu vă plictisesc, am mers în net fără să filmez o camera. Dar uitați aici portalul și să mergem la Ope. După cum vedeți, am 40 experiențe, deci clar am bătut dragonul. Mi-am dat jos la mine și toate. I-am aruncat. Pentru că i-am luat de pe creativ celea. Bine, l-am bătut pe să da. Dum. Ce dracu. Da. Deci fucking goal de dragon. Și da, noul update. Și da, cred că unul din Ravai va scris. Nu-i așa? Vă spun, nu? Înseamnă că există un... Ce să existe, oare, dacă să vedea un update de 0.17? Oare ce să existe în afară de lucrurile astea? Oare ce să fie decât Ender Pearl-uri, man? Ender Pearl-uri. Și da, chiar funcționează, să vedem. Și... aruncă-mă lângă cale. Da? Și merge foarte departe, dar e super șmecher, nu e băi. Ender să vă arăt, că nu sunt Black și David IT a câștigat. O să-mi schimb și skin-ul ăsta, nu știți, să-mi pun un YouTuber. În care skin mi-a dat dragonul. Lucrul acesta, nu știu exact ce e, un rog. Mai mi-a aruncat capul. Dropat capul lui. Asta de moto. Am acolo un chestii. Normal. Dar cum vedeți. Dispare și pe altă. Cam atât să fac și pe acest episod. Probabil. Așa că... bye.